Astăzi vă voi arăta cum puteți să eficientizați lucrul în C++ cu bucle repetitive. Să spunem că avem o situație în care dorim să scriem numere întregi, unul după altul. Să spunem de la 1, 2, 3 și tot așa până la 100. Ar dura foarte mult timp pentru a scrie asta de mână și de aceea putem folosi aceste bucle repetitive. Prima buclă repetitivă pe care o să o învățăm va fi while și se folosește în felul următor. Avem nevoie de acest cuvânt cheie while, aceste două paranteze în care va fi o condiție și acest bloc de instrucțiuni delimitat de acolade. Ce face acest while? Acest while repetă instrucțiunile de aici, din acest bloc de instrucțiuni, atâta timp cât condiția de aici este adevărată. Putem declara o variabilă i de tip întreg, îi atribuim lui i o valoare, să spunem, 10 și vrem să rulăm aceste instrucțiuni care vor fi scrise imediat, atâta timp cât i este mai mare decât 0. Este mai mare sau egal cu 0. Aici putem afișa acest i, valoarea declarată de noi, și pentru ca bucla să se închidă la un moment dat, să își termine execuția, va trebui să reducem i-ul. Eu îl voi reduce la fiecare pas cu 1, va fi i minus 1, sau putem să scriem i minus egal cu 1. Acest lucru va face ca bucla să ruleze atâta timp cât i este mai mare sau egal cu 0 și de fiecare dată când rulează va afișa pe ecran i cu un spațiu după, un rând liber lăsat. Și de fiecare dată când trece prin această buclă, i-ul se va micșora cu 1, pentru că la un moment dat i-ul să devină minus 1 și condiția aceasta nu se va mai îndeplini. Rulăm programul și avem i este 10, apoi această condiție este verificată, că 10 e mai mare sau egal cu 0, este mai mare decât 0. Rulează instrucțiunea care spune să printeze i pe ecran și să lase un rând liber. După care se lase un rând, după care i devine 10 minus 1, 9. I devine 9 aici, afișează apoi 9, pentru că verifică această condiție și tot așa, până când i devine 0, este verificată condiția, îl afișează pe i și aici i devine minus 1, după care această condiție nu mai poate fi, nu mai este adevărată, deci codul de aici nu mai este executat. Să spunem că vrem să facem un program care afișează toate numele de la 1 până la 100, putem scrie în felul următor. I pornește de la 1, putem să scriem chiar așa. I pornește de la 1, atâta timp cât i este mai mic sau egal cu 100, pentru că rulăm și în cazul în care este egal cu 100 pentru a afișa 100. Aici va trebui să schimbăm modificarea i-ului cu plus 1, pentru că vrem să crească de la 1 până la 100, rulăm. Vor fi afișate în coloană toate numerele de la 1, toate numerele întregi de la 1 până la 100, inclusiv 100. Putem modifica bucla cum dorim noi, putem modifica să fie numere din 5 în 5. Mai bine pornim de la 0, ca să fie 0, 5, 15, să nu fie 1, 6 și așa mai departe. Rulăm. Avem 0, 5, 10, 15. Observați, i începe cu 0, 0 este mai mic decât 100, afișează 0, apoi acel 0 devine 5, este afișat apoi 5 și tot așa până la 100. Cum spuneam, putem modifica și în felul următor i-ul. Putem verifica această buclă și prin alte condiții.
De exemplu, putem să definim o variabilă de tip boolean a sau merge, nu? Este un cuvânt rezervat. Să spunem go, care va fi true, adică va merge. În acest caz, va afișa i din 5 în 5 mereu. Programul merge în continuu până va avea o eroare pentru că depășește memoria stabilită. I-ul depășește 2 la puterea 32. Dar acest program va rula mereu. Dar putem să-l oprim cu un if, de exemplu. Putem spune că dacă i este mai mare decât 100, deci când i devine 105, să facem pe go false. După cum puteți observa, va afișa 0, 5, 10, 15 și tot așa până la 100. Aici afișează 100, 100 devine 105 și 105 este mai mare decât 100, așa că îi spunem programului să se oprească. Adică condiția va deveni falsă și aici se va opri. Sau putem să ieșim forțat, brusc, din buclă cu acest operator break, care va redirecționa rularea codului imediat după acoladă. Deci dacă mai avem aici niște cod, eu știu, un cout, va continua cu acest cout. Rulăm. Același lucru ca înainte. Este important când rupem bucla, pentru că dacă rupem înainte de incrementare, în acest caz, va afișa și 105, cred. Va afișa 5, 10, bla bla bla, 105, pentru că aici afișează 105, apoi 105 este mai mare decât 100 și apoi de-abia acum se întrerupe bucla, pentru că incrementarea este după această verificare. Acest for a fost oarecum generalizat pentru inițializarea unei variabile, o condiție și această incrementare pe care noi o facem. Ca să nu mai scriem, de exemplu, să spunem, dacă vrem să facem o buclă cu un i de la 1 până la 10, spunem că int i egal cu 1, vom avea o inițializare, condiția, setul de instrucțiuni aici, de exemplu, i și apoi endline, să printeze i și apoi endline, și acest i++. I++ în cazul de față e echivalent cu i plus egal cu 1, sau ce am discutat mai devreme cu i egal cu i plus 1. Dacă punem plusul înainte, în cazul de față este echivalent. Noi vom folosi acest caz doar pentru că arată mai frumos. Ce face acest lucru? Acest operator ia valoarea lui i și adaugă o unitate. Pentru că aici i este număr întreg, îi va adăuga 1, pentru că de la un număr întreg până la următorul număr întreg, diferența celor două este 1. Dacă am fi avut numere reale, ar fi fost mai complicat. Pentru că va fi adăugat, eu știu, 0,01 sau ceva foarte puțin. Rulăm și vom avea de la 1 până la 10, cum am spus. Pentru a evita aceste lucruri, să mai scriem încă două linii de cod, C++ are formula aceasta, for int i egal cu 1, i mai mic sau egal cu 10, i++, sau putem scrie i plus egal cu 1, același lucru, lăsăm i++, cout, i este echivalent cu celălalt cod, pentru că, observați, aici începe de la 1, continuă atâta timp cât 1 mai mic sau egal cu 10 și de fiecare dată după ce execută aceste instrucțiuni adaugă la i 1. Și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Putem iară să modificăm cum dorim noi aici, putem din 5 în 5, să zicem că începe cu 0, va afișa 0, 5, 10.
Asta este o formă îndulcită a while-ului, pentru că putem să scriem toate lucrurile care definesc bucla, adică de câte ori rulează bucla aici sus, pentru a nu scrie pe mai multe linii de cod. Dar sunt echivalente. De exemplu, codul acesta este echivalent cu ce am scris mai devreme. Altceva ce putem face cu for-ul. De exemplu, dacă avem deja o valoare i inițializată, putem scrie aici inițializarea i, da? Îi alocăm spațiul în memorie și aici putem scrie doar că i egal cu 0 și tot așa. Acesta poate fi folosit și în continuare. De exemplu, îl lăsăm dacă vrem dacă nu avem neapărat nevoie de o inițializare, putem lăsa spațiul liber sau lăsăm un spațiu liber și apoi acest punct și virgulă este foarte important să fie două semne de punct și virgulă în for. Aici ce se va întâmpla? Rulează acest cod până când i devine 11 și spunem că vrem aici, pentru că i este 10 aici, este verificată bucla, apoi rulează este 15i. Verifică această condiție aici, rulează codul aici, după care i devine i curent, adică 10, plus 5 va deveni 15. Mă rog, știm că aici, în punctul acesta din cod, i este 15. Bun, și vrem să continuăm înapoi cum ar fi. De exemplu, atâta timp cât i mai mare sau egal cu 0, i minus egal cu 5. Ce face acest cod? Practic scade din 15, scade câte 5 până atâta timp cât i este mai mare sau egal cu 0. Rulăm și va afișa 0, 5, 10, 15, 10, 5, 0. Este foarte drăguț acest cod pentru că dacă modificăm, trebuie să modificăm doar valoarea asta pentru a crea anumite imagini în oglindă. De exemplu, dacă avem 30 și rulăm acest program, va afișa un fel de imagine în oglindă. Dacă avem 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, aici este mijlocul imaginii și avem această simetrie, că mai jos este chiar 30, 25, 20, 15, 10, 5, 0. Cu acest cod am vrut să demonstrez că nu e neapărat nevoie să puneți aici o inițializare. Este nevoie să puneți o condiție, neapărat trebuie să puneți o condiție. Și iar, puteți să nu puneți aici niciun modificator, dar bucla va continua în acest caz pentru totdeauna, așa că tot trebuie să scădem. De exemplu, aici vrem să scădem cu 1. Asta nu va mai crea o imagine oglindă, va urca până la 35, 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, după care scade cu câte 1. 34, 33, 32, 31 și tot așa cum am specificat aici. Cam asta a fost pentru bucle. Sper că ați înțeles. Mai repetăm o dată sintaxa. While, care se traduce cu atâta timp cât, condiție, și aici avem instrucțiuni și for declarație, adică putem să inițializare, putem inițializa o variabilă. Aici condiție, este necesar ca acest for să aibă condiție aici, pentru că este un while mai îndulcit, dar este nevoie de o condiție, chiar dacă nu avem nevoie de inițializare sau putem să scriem inițializarea mai sus sau să preluăm o variabilă din alt punct al programului, nu avem neapărat nevoie de inițializare, dar de condiții avem nevoie și totuși nu avem nevoie nici de modificări ale contorului. În cazul precedent imediat, în cazul precedent i în aceste foruri se numește contor, pentru că el determină de câte ori va rula această buclă.
Altceva ce este foarte bine de știut, putem avea o variabilă A, de exemplu, și poate fi introdusă de la tastatură. A, cin A, int i egal cu 0, atâta timp cât i este mai mic sau egal decât a, i++, cout, i, endline. Ce va face acest lucru? Programul ăsta demonstrează că adică se poate schimba numărul de rulări ale unui for în timp real, pentru că putem introduce la tastatură un număr, de exemplu 5, va fi 0, 1, 2, 3, 4, 5, și apoi dacă rulăm încă o dată, nu am compilat cu o anumită valoare pentru A, dacă rulăm cu 10, va fi până la 10. Adică se poate modifica în timp real, în timpul execuției. Și cam atât a fost pentru acest tutorial. Sper că ați înțeles. Vom mai folosi de acum înainte bucle cam pentru orice program pe care o să-l facem.